mai vorbit despre asta foarte mult până acum. A trebuit să caut, să aflu tot felul de informații, să stau de vorbă cu tot felul de oameni care au fost cât de cât aproape de perioada aia sau să încerc cumva să înțeleg cum funcționau ei în perioada respectivă. Adică pentru mine era de neînțeles. Eu astăzi sunt înconjurat de mass media, de informații, de tot felul de lucruri facile și nu puteam să imaginez cum poți să stai atâția ani fără să fii marcat în mod negativ de izolarea respectivă. Și stând de vorbă cu tot felul de oameni, am descoperit că până la urmă au reușit, încercând să fie cât se poate de normal în contextul respectiv. Adică am descoperit oameni, n-am descoperit eroi, n-am descoperit clișee, n-am descoperit, cum să zic, statui. Și, mă rog, a fost foarte dificil. Adică, mă rog, am colaborat foarte mult cu Ticuță, cu Constantin Popescu, care mi-e prieten și de asta zic câteodată Ticuță. Și ce n-am știut, am încercat să aflu de la el. Sau dacă într-o zonă n-am avut control, întotdeauna m-am sfătuit cu el și uneori chiar m-a oprit să merg mai departe cu informarea ca să obțină niște lucruri de la mine. Și sunt foarte multe lucruri de spus. Adică pe un an și ceva de filmări e foarte complicat să răspund acum într-o fracțiune de secundă și în ipostaza asta oareșcum stânjenitoare așa cumva. Bine, păi atunci mă alătur și eu propunerii domnului Popescu.